Team of the Year și evoluțiile. Două lucruri care au mers în acest an mână în mână, mai ales pentru mine, pentru că am reușit să-mi îmbunătățesc considerabil echipa cu ele. Și da, veți vedea care sunt și de asemenea o să-mi dau foarte, foarte rapid părerea despre acestea. Primul este, evident, Zinedine Zidane, cel despre care am făcut un videoclip separat și despre care am spus că trebuie făcut de toată lumea, mai ales pentru că este gratuit și l-am primit cu toții gratuit. Imediat cum a apărut evoluția sa, l-am și făcut, pentru că da, trebuia să fie făcut foarte rapid. Următorul Evo super important pentru mine a fost Team of the Year Blueprint, Evo-ul la care ne puteam face propriul Team of the Year. Evo la care am avut de ales între Ousmane Dembele, Cole Palmer, care într-adevăr are și cartea Team of the Year, dar cumva se încadra și în acest Evo și eu zic că este o alternativă foarte bună pentru cartea sa Team of the Year. Și Rafinha, pentru că da, aveam nevoie disperată de un jucător care poate să joace și pe poziția de left winger. Aici o scurtă mică paranteză, l-am luat în considerare și pe Denizman, chiar dacă nu se încadra în acest criteriu personal. Dar, așa cum mi s-a părut mie o decizie foarte, foarte grea, pentru că da, într-adevăr, aceasta este o evoluție destul de costisitoare și am dat într-adevăr 1000 de FIFA points, am zis că cea mai bună variantă este Ousmane Dembele. Bonus, era să uit, mai avem și evoluția Team of the Year Star, la care l-am băgat pe William Saliba.